Știi că echilibrul absolut înseamnă moarte în biologie? Ni se vinde imaginea dezirabilă a omului calm tot timpul, satisfăcut, neclintit, fără reacții, fără căderi, o stare de liniște totală și permanentă. Am întâlnit persoane care și-au propus chiar asta, să atingă un punct în care nimic să nu-i mai afecteze sau să nu-i mai destabilizeze. Chiar săptămâna trecută am avut un client cu o stare constantă de instabilitate emoțională și mentală, pe care dorea să o transforme, citez, într-un zen absolut. În formula mea de lucru nu poate fi atins, pentru că viața are mecanisme de funcționare diferite. În fiziologie, corpul trăiește tocmai prin aceste oscilații continue, sus-jos, dereglare, adaptare, pulsul urcă și coboară, glicemia coboară și urcă și ea, hormonii fluctuează, sistemul nervos răspunde continuu la stimulii din jurul nostru.